O prăjitură specială a fost dăruită elevilor de la Colegiul Național Mihai Eminescu după un spectacol artistic organizat în cinstea poetului național. Un maestru cofetar din Constanța a realizat o prăjitură ce poartă numele marelui scriitor. Nimeni nu o să-ți explice ce e dragostea, asta singur într-o zi te va rupe afla. Și atunci să nu uiți de inima ta. Elevii Colegiului Mihai Eminescu sărbătoresc în fiecare an ziua poetului nepereche cu o ceremonie deosebită, însă ieri au avut parte de o surpriză dulce din partea unui maestru cofetar. E foarte cremoasă și e răcuroasă, nu știu, chiar foarte bună, nu știu, nu mă așteptam. Primul aspect, oricum arăta și foarte bine și acea pană din ciocolată, extraordinară, chiar foarte bună. E foarte bună, e una dintre cele mai bune prăjituri pe care le mâncam vreodată. Îmi place că este cu alune și are glazură de ciocolată și este recortare în interior. Este pentru prima dată când mănânc și este delicioasă, văd că are mai multe straturi de ciocolată, un mus de ciocolată, un blat de pandișpan și văd că este și foarte frumos ornamentată. Când mănânci prăjitura Eminescu, la ce poezie de lui te gândești? Pentru că este un amestec de arome, îți vin în minte foarte multe poezii, un amalgam de poezii. Prăjitura râvnită de toți cei care au încercat-o măcar o dată are forma unei călimări stilizate pe care stă o pană din ciocolată albă. O preparăm doar în luna ianuarie, între 15 și 31 ale lunii. Este o prăjitură lansată cu 4 ani în urmă, tot cu ajutorul unor elevi talentați de la liceu, Mihai Eminescu, care și-a lăsat și la acel moment amprenta asupra prăjiturii. Ea este stilizată, ca să spun așa, sub formă de călimară. Da? Și are acea pană cu care marele poet a scris la acea vreme. Prin secțiunea prăjiturii, în interiorul ei, se află așa zisa cerneală din călimară. Bine, este, vorbim acum de varianta, să zicem, stilizată sau de povestea acestei prăjituri, ca să-l poată reprezenta cât mai bine. Prăjitura Mihai Eminescu poate fi cumpărată și gustată până pe 31 ianuarie. Ea va fi reintrodusă pe piață în fiecare an cu ocazia comemorării nașterii poetului.